Haideți să privim constelația Racului, dincolo de horoscop și semnificațiile pe care le aduce în viața fiecăruia dintre noi, dacă suntem născuți sub acest semn astral. Pășim în afara zodiacului ca să vedem imaginea de ansamblu. În cele ce urmează, reperăm constelația pe harta cerească și parcurgem împreună câteva mituri și legende legate de acest semn astral. Aflăm că această constelație este legată de legenda lui Hercule și lupta sa cu Hidra din Lerna. De asemenea, vom explora semnificația constelației Racului în astrologia babiloniană, în Egiptul antic și în astrologia chineză. Dar să începem cu reperarea pe cer a acestei constelații și mai apoi ne delectăm cu mitologia legată de aceasta. Dacă te atrage mai mult mitologia, treci peste partea de astrologie. Aflată în emisfera nordică, constelația Racului nu este doar un simbol astrologic, ci și o comoară a cerului nocturn. Fie că ești pasionat de astronomie, mitologie sau pur și simplu curios despre cerul înstelat, acest articol te va purta într-o călătorie fascinantă prin misterele și frumusețile constelației Racului. Pregătește-te să descoperi o lume celestă care te va fascina și inspira. Constelația Racului, cunoscută și sub numele de Cancer, este una dintre cele 12 constelații zodiacale. Este situată între constelațiile Gemeni și Leu. Deși nu este una dintre cele mai strălucitoare constelații, Racul poate fi identificat printr-un grup de stele care formează un Y inversat. Principalele stele ale constelației sunt Acubens sau Alpha Cancri, Altarf sau Beta Cancri, Aselus Borealis sau Gamma Cancri și Aselus Australis sau Delta Cancri. Una dintre cele mai notabile caracteristici ale constelației Racului este roiul stelar deschis Presepe, cunoscut și sub numele de Stupul sau M44. Acest roi stelar, situat la aproximativ 577 de ani lumină de Pământ, este vizibil cu ochiul liber și a fost cunoscut încă din antichitate. Presepe este un grup de aproximativ 1000 de stele, fiind un spectacol fascinant pentru orice observator al cerului nocturn. Și acum, haideți să ne oprim la câteva dintre cele mai edificatoare referințe din mitologia constelației Racului. Constelația Racului este bogată în povești și legende mitologice, fiind asociată în principal cu mitologia greacă. Legenda lui Hercule și Racul. Cea mai cunoscută poveste legată de această constelație este mitul lui Heracle, denumit de către romani Hercule, și lupta sa cu Hidra din Lerna. Hercule este fiul lui Zeus și a muritoarei Alcmena. Din acest motiv, soția lui Zeus, Hera, îi purta dușmănie lui Heracle. Potrivit legendei, Hera a trimis 2 șerpi să-l ucidă pe Heracle pe când acesta era doar un copil, dar șerpii au fost prinși și strangulați de Heracle, care ulterior a devenit cel mai mare erou grec și cel mai puternic om de pe pământ. Heracle s-a căsătorit cu Megara, având copii și o viață fericită, însă, fiind blestemat de Hera, a ajuns să-și ucidă soția într-un moment de nebunie. Pentru a ispăși crima, Apollo îi poruncește lui Hercule să-l slujească timp de 12 ani pe Euristeu, iar acesta din urmă îl pune la anumite munci, cunoscute ca muncile lui Hercule, a doua dintre ele fiind aceea de a ucide Hidra cu 9 capete, o creatură monstruoasă din Lerna. Născută din Tifon și din Echidna, Hidra era un balaur monstruos, a cărui răsuflare ucidea pe oricine îi simțea duhoarea. Ea avea nenumărate capete care, pe măsură ce erau retezate, creșteau la loc. Unul dintre capete era nemuritor. Heracle a reușit să-i reteze capetele și, cu ajutorul nepotului său Iolaus, să-i ardă carnea în locul unde fuseseră, pentru a le împiedica să se mai regenereze.
Pe urmă, el îi rătează și capul cel nemuritor și, îngropându-l în pământ, împinge deasupra lui o stâncă uriașă. Sângele Hidrei era și el aducător de moarte. De aceea, la plecare, eroul și-a muiat săgețile în sânge, făcându-le astfel veninoase. Conform legendei, Hera, zeița căsătoriei și a nașterii, a trimis un crab uriaș pentru a-l distrage pe Hercule în timpul luptei sale cu Hidra, sperând că astfel îl va învinge. Racul a mușcat piciorul lui Hercule, dar eroul l-a zdrobit sub piciorul său puternic. Hera a plasat racul pe cer, formând astfel constelația Racului. Dacă doriți să aflați mai multe lucruri despre mitologia greacă, vă rog să menționați în comentarii și voi realiza un material pe această temă. În mitologia babiloniană, constelația Racului era cunoscută sub numele de Mul-al-Lul, un nume care se referă la o broască țestoasă sau la o creatură asemănătoare unui crab. Această constelație era asociată cu anotimpul verii și cu apele calde ale Mării Mediteraneene. Astrologia Racului. Racul este al patrulea semn zodiacal și este guvernat de lună. Persoanele născute între 21 iunie și 22 iulie sunt considerate a fi în zodia Racului. Racul este un semn de apă și este asociat cu emoțiile, familia și intuiția. Se crede că cei născuți sub acest semn sunt sensibili, protectivi și loiali. Racul este de asemenea asociat cu maternitatea și casa, fiind semnul care guvernează al patrulea sector al zodiacului, care reprezintă rădăcinile și originile. Luna influențează profund starea emoțională și instinctele protective ale nativilor din Rac. Caracteristici astronomice ale constelației Racului. Constelația Racului, deși nu este una dintre cele mai strălucitoare constelații, are câteva stele notabile. Alpha Cancri, cunoscută și sub numele de Acubens, este cea mai strălucitoare stea din constelație. Acubens este o stea dublă, situată la aproximativ 174 de ani lumină de Pământ. O altă stea notabilă este Beta Cancri, denumită și Altarf, care este a doua cea mai strălucitoare stea din constelație. Altarf este situată la aproximativ 290 de ani lumină de Pământ. Importanța culturală și istorică a constelației Racului. Constelația Racului a avut o importanță culturală și istorică semnificativă în multe civilizații antice. De exemplu, în Egiptul antic, constelația Racului era asociată cu scarabeul sacru, un simbol al renașterii și al vieții eterne. Scarabeul era venerat ca un simbol sacru și era adesea folosit în amulete și talismane. În cultura chineză, constelația Racului făcea parte dintr-un grup mai mare de stele, cunoscut sub numele de fantoma albă, un simbol al morții și al renașterii. Influența constelației Racului în artă și știință. Constelația Racului a inspirat artiști, scriitori și astronomi de-a lungul istoriei. Ea a fost subiectul multor opere de artă și poezii, iar în astronomie a fost explorată și studiată îndeaproape pentru a înțelege mai bine universul nostru. În literatură, constelația Racului simbolizează introspecția și legătura profundă cu emoțiile. În arta vizuală, stelele constelației au fost folosite pentru a crea imagini spectaculoase ale cerului nocturn. Observarea constelației Racului. Pentru observatorii cerului nocturn, constelația Racului oferă o priveliște fascinantă. Deși nu este la fel de strălucitoare ca alte constelații, vizibilitatea sa poate fi îmbunătățită folosind un telescop sau binoclu, în special pentru a observa detaliile roiului stelar Presepe. Constelația Racului este cel mai bine observată în lunile de primăvară, când se află sus pe cerul nopții. În ciuda strălucirii sale modeste, stelele sale distincte și roiul stelar Presepe fac din Rac o constelație interesantă de explorat.
În concluzie, constelația Racului continuă să fie o sursă de inspirație și fascinație pentru observatorii cerului din întreaga lume. De la legendele grecești antice până la studiile astronomice moderne, această constelație ne amintește de legătura noastră profundă cu cerul și de importanța sa în istoria umanității. Observarea constelației Racului ne oferă o perspectivă asupra vastului univers în care trăim și asupra locului nostru în acest cosmos infinit. Fie că suntem interesați de mitologie, astrologie sau astronomie, constelația Racului are ceva special de oferit pentru fiecare dintre noi. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.